Nu știu pensiona, un nou video de pe acest canal. Astăzi să jucăm Grand Truck Simulator 2, un joc care a apărut numai ieri, e cu tiruri, și am așteptat jocul ăsta de vreo un an, da? Și mai ieri s-a lansat oficial pentru public. Am luat un job în camionul meu încă pe joc, o să fac bani. Spun că e mai fain ca originalul. Îmi fac un video de ce cred că e mai fain. Să spuneți motorul. Și dacă o să joc foarte rău, e din cauza că eu folosesc un controller de PS3 acum. Bine, unul de PS2 pe care l-am luat din gamă. Și nu folosesc la PS3-ul meu. Hai mă, găsește-mi odată unde trebuie să mă duc, GPS-ule. Da, chiar am făcut ce trebuie. Nu e de așa. Da, că eu mă joc pe un controller acum și mă joc cam foarte. Un pic cam rău, dar mă obișnuiesc într-un timp. Bine că ăsta are să-mi fac eu controle la controle, că în celălalt joc nu puteam să fac asta. Și aici e fain, și ăsta e fain jocul, așa. Realistic, ai mai multe venuri de tir decât în Grand Truck Simulator 3. Bine, tot poți să ai banii pe minus. Dar în alt episod, când o să am tirul, propriul meu tir pe jocul ăsta, o să vă arăt funcțiile noi sau ne pot arăta acum tutorial ca să-ți iei licența de permisul de șofer în joc. Ia, hai și să te înveți să joci jocul, o să vă arăt și eu tutorial, o să vă arăt totul. Nu cam să obișnui cu controlerul, dar o să încerc să conduc cât mai bine. Vă arăt totul dacă nu a jucat jocul. Nu accidentez acum. Așa 6 km până la nu, că aici e destinație. Ca să vă arăt tirul din camera asta, din perspectiva asta, să vă arăt cam tirul. Am luat un joc, că n-am tirul meu încă. O să-mi cumpăr unde. Am bani, când am destule. O să arăt totul după ce termin jocul ăsta, cum e jocul. Opresc timpul.
N-am ajuns cu timpul. Are și timp. Hai că-mi iau licența abia acum. Cum am B-ul. Hai să... Cum am B-ul, am... E aici licențele tale, deci aici ai tutorialul. Tutorialul o să vin arăt în alt video. O să fac un tutorial cum să treceți. O să fac un video la tutorialul ăsta. O să mai fac ceva controle și pun pauză și o să mai fac ceva control. Am revenit. Prima dată ecranul de home aici îți arată tirul și remorca ta, da, poți cumpăra remorcă, dar eu, fiindcă n-am și dau joburi, aici sunt tirurile și remorcile pe care eu n-am niciuna. Aici sunt joburile, ce Argentina, care e mapă mică, mapă medie Brazilia și mapă mare Argentina și Cine. Da, aici sunt licențele, tutorialul. De aici îți cumperi tiruri și remorci. Și hai să vă arăt ceva nașpa despre asta. De ce? Tirurile se mai repetă. Hai să vă arăt. Na. Avem un Mercedes în 1620 4x251. E același lucru, numai că curata schimbată și altă culoare. Ăsta e un... Mai țin minte care era firma din ană, dar hai scan cod ăsta de 800. Stai în model de câte... Mercedes-urile se repetă foarte mult. Ia, și ăsta e la fel ca celălalt, nu știu cum. Acum, hai, dar putem să dăm refresh. O să ne uităm la remorc și o să dăm refresh. Și avem remorca asta. Hai s-o repetat și nu-i schimbată deloc. Avem remorca asta, asta care s-o repetat și n-are nicio diferență. Ba, asta are din ale pe roți. Asta nu are. Asta nu pot să spun că se repetă dacă e și diferit. Cum avem asta care ea e diferită, ea. Stai așa la roți și asta e diferită. Și iar asta e diferit și asta e la fel ca ultima. Hai să dăm refresh, poți da refresh la ăsta odată la 30 de minute. Avem asta care s-a repetat, asta care e diferită la roți, asta o s-a repetat, iar s-a repetat asta, încă o dată cu altă culoare. Acum hai să vedem la tiruri ce ne dă. Avem Mercar 401, știu firma. Că asta nici nu se poate pronunța ce-o pus developerii. Și avem Volkswagen Constellation, e ok. Că nu se repeta nimic. Că nu se repeta nimic. Ia, s-a repetat ăsta care e același lucru. Stare roțile schimbate. Stare altă culoare. Stai să văd din același. Știu că era ăsta. E așa și cu roțile așa. Stare roțile schimbate. Sau s-a repetat și iară s-a repetat ăsta. Da.
Aici sunt discounturi, bonusuri și discounturi în joc. Și aici e ca să conduci. Să mai selectezi un job aici. Hai să pun pe smog. Știu că cu ăsta poți conduce cu remorci așa, dar nu știu dacă sunt joc. Da, acum hai să iau unul scurt, să nu vă plictisesc atâta de mult. Trebuie să dai de 2 ori sunt ăla de porni ca să se pornească, nu știu ce. Care schimba în camera? Nu știu care am fost să-mi schimbe camera. Ăsta schimba în camera. Da, că mă duc mereu pe partea greșită. Pot să iau camera asta, numai de pe tehnică din control. Pe unul am pus hop, pe ăsta-i parking block-ul. Nu, testez și eu controlul pe care nu-l pus. X! Am luat direct pe aici, nu mai fac să nu mai departe. Am mai pus controlul. Dacă nu vreau cu controlul. Hai, jocul. Chiar și dacă n-are grafici buni. Orice Mario mi-am dat pe ultra grafici. Și tot nu arată ca și cum ar fi ultra. Și mai în jocul ăsta e foarte realistică. Am pățit. Am oprit motorul sau ce am făcut? I-am omorât motorul. Da, îmi pot opri când vreau eu. Îmi pot opri încet când vreau eu. Interesant. Trebuie să descărca jocul este gratis, nu știu că e și pe Apple Store sau cum se numește. Știu că pe Google Play. Cred că Apple Store se numește. Spuneți în comentarii cum să mergi pe magazinul de aplicații de pe iPhone. Bine, peste ceva timp
La locul ăsta o să fie tot felul de hack-uri, cum ar fi fișiere, jocuri pe care îmi poți descărca și ai foarte mulți bani sau toate tirurile. Cam de ce în jocul? Nu mi-a dat amendă. Cam derapează tirul în jocul ăsta. Nu știu ce, dar mi se schimbă pe modul roșu, accelerație. Deci, cum dau prima dată ea. O să pun la microfon și o să auziți că dau mai o dată. S-a pus pe roșu, pe modul roșu de mișcare, care e mai rapid și consumă mai mult din combustibil. Trebuie să dai de 2 ori să accelerezi ca să se activeze modul. Hai să vedem când i-o dat. Așa. Am ajuns la timp mereu, cresc controla. Licenții nu ne faci pe XP. Și să fac și foarte ușor bani. Deci ia, hai să mă uit cât un tir pentru licența mea. Păi din la 65.000, poate să fie până la 65.000 tot prețul, dar numai că nu găsesc. O să mă mai uit, nu, până la 81.000 o să mă mai uit și... și depinde de kilometri prețul. Și asta are 0 kilometri pe el, deci de asta să repetau. Măcar 0 kilometri. Hai să mai la un anunț și va... Cred că am dat un refresh, nu știu că un anunț, da. Pentru licența mea în joc, nu e nimic aici, o să mai dau o dată și o să... Mercedes-ul ăsta e 43.000 și mai era Mercedes-ul mai vechi care era 20.000 și ceva de tine. Că am tiruri pentru licența minimă nu îs. Nu știu ce, dar nu îs. O să fie fain. Și că ea minimum licență ce și eu n-am nimic aici. Hai să iau un job. Să iau... Ce mi-arată? Și că text, diagnosis, dar nu mi-arată nimic. What the fuck, man? What the fuck? Și cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Naș și ne revedem data viitoare. Pa, pa.